Salut YouTube! Bine v-am găsit la un episod mai special. Acesta o să fie cu o să schimbe invitele, adică să filmez de locul. S-ar putea. Și o să filmez cu OBS. Da, s-ar putea. Nu știu. Clar să fiți 100%, dar așa. Asta mă caut să văd care sunt cele mai bune cu astea. Că vreau să știu și eu care sunt. Și poate era foarte bună. Și că acolo 20 minute live. Și să mă ajute foarte mult. Am zis să doar 10 minute. Să înțelegi. Să înțelegi care te uiți. Numai de doar 10 minute și trebuie să vei fi asta și nu ai ce zic. Așa că ăsta. Ce zice că ăsta am încredere în mine. Să zic cu care că nu știu clar că vă zic. Dar zic da. Și nu știu. Poate rămân cu ăsta. Imediat. Plângem puțin. Era o problemă mică. Un OBS nu să fie cred că cel mai bun. Vreau să-l testez ok. Cred că o să filmez cu el separat. Dacă filmez pe bun sau cu el, dacă poate ar fi ok. Bun, că o să am fost episodul avertizez că o să-mi schimb ăsta. S-a înțeles? Mi-a plăcut să aduc sau s-a pus, nu știu, cam atât a fost episodul ăsta, am fost anonimos și dați like, share, abonați-vă și scrieți ceva, dacă vreți să-mi ziceți bune puținile, care sunt cele mai bune chestii la OBS. Dacă și cel mai proastă, mă să zic, poate au stile astea și după asta știu la cel mai prost, că da și cel mai prost. Nu ziceți la OBS, vă rog ziceți-mi, cam tot asta.